Mă bucur că după ani de zile de când eram elevă la pedagogic, semnând în 75, am revăzut Madrigalul, l-ascult cu mare drag și a fost ceva minunat, cel mai frumos cadou de Crăciun care mi se putea face. Caracalul este un centru cultural desăvârșit și ne-am dorit să fiți prezenți la teatrul nostru. Așa cum ați văzut și dumneavoastră, oamenii s-au bucurat, au aplaudat și și-ar fi dorit și mai multe cântece. Vă mulțumesc că ați venit încă o dată și vă așteptăm și la anul. Au fost angelici, extraordinar, ce pot să vă spun. Am mai fost la coruri de la Filarmonică din Craiova, dar mă bucur că m-am apucat și în primul loc. Ce pot să zic? Dacă îngerii ar cânta, așa ar suna. Repertoriu a fost alcătuit din colinde românești și colinde din repertoriu internațional. Prelucrări folclorice, desigur, și armonii moderne, câteva colinde de pricină, de asemenea din repertoriu internațional încercăm pe cât posibil să strecurăm pentru publicul meloman care vine să ne asculte. Zic că încercăm să strecurăm ca să-i obișnuim și cu armonii mai contemporane. Deci asta este noutatea pe care noi încercăm să o promovăm prin repertoriul nostru pe care îl abordăm.